Cine mă va aștepta, că e goală casa mea? Cine mai deschide ușa? Și îmi va zâmbi din ea? Pentru ce mai vin acasă? Cine mă va aștepta? Cine mă va aștepta? Cum poți să stai fără mine? Că eu nu pot fără tine. Că vedeți și Dumnezeu că e trist sufletul meu. Acolo sus și ne pleacă, nu mai vine niciodată. De cine mi-e dor și sete, nu mai văd, nu mai mă vede. Cu mine! Cine mai deschide ușa și îmi va zâmbi din ea? Pentru ce mai vin acasă? Cine mă va aștepta? Cine mai deschide ușa și îmi va zâmbi din ea? Pentru ce mai vin acasă? Cine mă va aștepta? Grupa! Mi se topește inima când intru în camera ta. Nu mai văd prezența ta, găsesc numai poza ta. Numai văd prezența ta, găsesc numai poza ta. Atențiune! Încă 50 de milioane! Tot din partea lui Meinur, pentru domnul Fane, cu stimă și respect pentru toată lumea.